fraților, vă vreau mai rău. La muncă nu mai stai să cerșești. Mă duc la muncă, la măta. Păi, Bă, dacă îți dau 2 palme, te omor să-mi bag piciorul. iar începi așa. Bă, mă ia pescarul. Iar arată mine, bă, iar arată mine. Bă, plecați mă de aici. Lăsați-mă în pace, Iar mă. arată pe mine, bă, băga-mi și pula morții lui. Bă, s-o făcut toți pe măta. Primul stâlp, bă, intru în primul stâlp. Hai. N-ai tubeu. Hai, salutare mă băieți. Suntem aici pe OG Land, pe Rage. Și astăzi vom face cerșeală. Că, na, așa să fac și mai mulți bani. Haideți să găsim și noi câțiva pescari bănoși. Șefule, mă auzi? Boss. Ce? Te auzi. Frate, poți să mă ajut și pe mine cu ceva? Am și eu o problemă. Am rămas și eu fără bani tocmai aici. Dacă ai putea să mă ajuți, ar fi extrem de bine. Da, pula! Du-te la muncă, băi, frate, ce stai aici? Băi, tu mă trimiți pe mine la muncă, îți dau 2 palme. Da, băieții pe aici nu prea sunt așa darnici, hai să mai încercăm. Cine-i mare, Barozan, tu grata, da. Șefii mei. Yo, my nigga, ce faci, bro? Ești pescar? Ce? Îi zic, ești pescar? Nu, sunt cerșetor. Ce ești? Cerșetor. Înțeles. Poți să mă ajungi pe mine, frate, cu niște bani? N-am bani. Nu sunt cerșetor, frate, am glumit. Dă-mi, bă, bani, bă, că te iau la palme. Da? Ce vrei, mă? Nu-i la palmei, vrei să nu faci scheme de alea cu telefonul, că te sparg aici în bătaie. Adică ce scheme? Ei, știi tu. Fac ce schemă vreau, sclav. Șefule, mă auzi? Te aud. Frate, am și eu o problemă, dacă pot să o împărtășesc cu Spune. tine. Deci am ajuns până aici, fratelo, și ce crezi? Am rămas fără benzină, nu mai am bani de mâncare, nu mai am bani de nimic, frate. Crezi că ai putea să mă ajungi pe mine cu un suport financiar? Îți dau 100, e bine? E bine, frate, e bine. Îți dau cât am la mine. Da, frate, sunt buni. Mersi, frate, mersi. Du-te mai întreabă pe aici, că ăștia sunt mai bogați Mai ca mine. întreb. Băieții, Da, frate. am și eu o problemă, băieți. Ia-zi. Deci am ajuns până aici, fraților, și nu mai am bani de mâncare, bani de benzină, bani de nimic. Credeți că puteți să mă ajutați cu niște bănuți? Mulțumesc de răspuns. Nu dau autografe, băieți, nu dau autografe aici. Fără autografe. Bă, ți-am să nu mai vii? Bă, dacă te iau la palme, pleacă mă de aici. Ți-am să nu mai vii, să nu mai cerșești bani aici? Cerșesc unde vreau, mă. Mă, vere, să nu-i dați banul ăsta, că i-a dat ăștia o grămadă de bani până acum. Ce i-a dat, mă, minte, fraților? Vom vrea numai rău. Du-te la muncă, nu mai stai să cerșești. Mă duc la muncă, la măta. La muncă, asta e o jignire, eu nu fac muncă. E cam 3-1 pentru Barcelona, tată. Da, trăiască Barça, visca Barça. Visca cerșeală. Băi, dai drumul de aici, m-au făcut morți în gură, Bă, dai drumul de dacă îți aici. dau 2 palme, te omor să-mi bag piciorul. Iar începi, stai așa. Ce faci, mă, sclav? Bă, mă ia pescarul. Marci. Dă-i căca, mă! Marci, Iar marci. arată mine, bă, iar arată mine. Bă, plecați, mă, de aici. Bă, ești gostule! Lăsați-mă în pace, Iar mă. arată pe mine, bă, băga-mi și pula morții lui.
Bă, s-o futem toți pe măta. Dă-te bă jos din mașină, mă. Ajutor, am sunat la poliție, am sunat la poliție. Am sunat la Sună poliție. vere că tu ai dat primul mine. De ce, bă, de ce-i sun la poliție, că ne-a agresat verbal și fizic? Băga El a ne-a dat primul mine, băga-mi și pula morții tăi. Păi nu tu, mă, nu ăsta de mașină, ăsta în alb, că s-a luat și de mine, băga-mi și pula. Da, mă, da. Mamă, Hai, te băieți. sparg să-mi Hai bag pula. băieți, unde vă Dacă duc? te caut să-mi bag pula, nu te La caut să te măt, sparg cu dacă bătaia vrei dacă să pleci de aici. Băi, Fii frate, atent. am închis ușa, nu mai mă împinge în ușă. Bă, dă-te mă jos că te Ia trage-mă de mâner, ia trage-mă de Bă, mâner. nu Trage-mă de mâner, mă. Bă, am închis-o, bă, bulangilor. Băga-ne-a pula. Du-ne, vezi ce bătaie. Băi, dăm intru în acum. primul, Ah, haide, haide, intru du-ne, în da. primul stâlp, bă, intru în primul stâlp. Hai, N-ai tupeu, n-ai tupeu. vă duc direct la secție, vă duc să-mi bat, bă. Hai. Du-ne, hai. Hai, Să hai, vezi ce bătaie, dau în fața secției, bă, căcatul. hai, mă. Bulangilor, că nici nu pot să vă iau în serios. Luna, mătii, tu crezi că faci figură aici, mă? Jegus. Băga-mi și pula Hai să vă morții ame- tăi și mă Hai taia să vă stearpă. amețesc puțin, hai să vă amețesc puțin, hai. Haide, amețește-o pe măta, Băi, futu-ți băi. morții în gură O să-ți amețesc pe măta, mă. Ajutor! Aoleu. Domnul! Vor să mă bată băieții ăștia de mașină, ajutor, vă rog. E obraznic, e obraznic, e obraznic. S-au urcat Eu în mașină. obraznic, domnul. S-au urcat în mașină. Vine pe baltă la pescuit, cerșește bani și dă și noi după aia. Doamne, Băga-mi și pula în Haide, creșterea boss, lui măsa. Haide, nu, bă, frate. du-te, bă, că eu zic că n-are rost. Du-te, mă, la poliție, n-ai tupeu. Du-te în față la poliție, că scopri ceacul și te încep acolo, mă. Jegosule. Mă duc, mă, sclavule, dar nu spun de poliția. Uite aici, Mamă, eu cât de prost ești să moară tata, cât de prost ești. O, că nu se mânca măta. Hai, mă, zi unde e poliția, Mă, sclavule. mașină, mă. Că-l pun pe scubitul Ai ăsta. trecut, Vere, ai trecut, futu-ți morți în gură, ai trecut. Unde mă ia, sclavule? Stânga aici. Dai. Dreapta, poliția în cealaltă bă, parte. futu-ți morți în gură, dreapta. Bă, ești pe contra. Stânga aici, bravo, bravo. Uite aici, față și pe stânga. Aici. Uite, du-te, hai, dă-i mai repede. Vezi ce bătaie îți dau. Hai, dă-te jos. Dă-te, mă, jos, Nu vorbim. vă dați, Da, mai. nu vă dați. Da, unul am scăpat, hai. Eu nu mă dau, mă, și meu jos. O să stai aici până mâine. Bine, mă. Până s-a terminat benzina, aici stau. Abia aștept să vezi ce bătaie îți dau. Au. Mă sugi, mă sugi. Bine, prostule, bine. Stop! Dacă ai vizionat până aici, nu uita să dai subscribe cu clopoțel, pentru că asta mă va ajuta foarte mult să creștem o comunitate împreună. S-a stricat mașina. Ce păcat. Ce păcat. Fiți atenți, băieți, ce le fac, fiți atenți. Nu mi s-a stricat, le fac la vrăjeală, fiți atenți. Ajutor! Bă, el futu mașini. Bă, lasă-mă în pace, lasă-mă în pace, lasă-mă în pace! Ce facem acum? Ha. Ia uite că am încuiat și ușa. Ia dă-l, mă, trage de ușă, că-l împing jos. Trage de ușă. Că ca mașini creșterea lui măsa. Dă-i, mă, dă-i. Nu, scuze. Am scăpat. Muie. Da, asta nu trebuie să vă puneți cu cercetării. Trebuie să nu mai dau dăi că e jale. 12 seconds later. Ce faci? Mă duci și pe mine până la magazin? Hai bine, boss. Băi, nene, băi, ce se întâmplă cu pescarii ăștia în orașul ăsta, dacă vezi ce mi-au făcut. Ce ți-au făcut, boss? Am fost la cerșeală la pescar acolo și m-am luat cu unii la bătaie, erau tari în gură. Și s-au urcat toți în mașină la mine, nu se mai dăteau jos, m-au luat la bătaie. Da? Da. Ia mai zi ce s-a întâmplat. Șefule! Mamă, ești bine, boss? Futu
futus luna, mă, cred că nu te prinde. Cerșești, bă! Bă, lasă-mă în pace, lasă-mă în pace, lasă-mă în pace, că sunt la... Mamă, vie poliția pe drum. Salut, verilor! Ce să râzi, mă, la bătaie băgament și pula în Dă-te de aici, Scuze, boss! scuze! Dă-te, boss, aici! Dă-i, dă-i, dă-i! Dă-și cerșetor, jegos, încerc dă-i, bani și după dă-i. aia mă înjur, mă, sclavule! Nu, futus luna, hai să la... Ăia duc și... Dă-te, boss, aici! Scuze, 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 scuze! Dă-te, boss, aici! Bă, m-au prins, bă. Iau, dă-te de aici! Moară pe-l coaie, moară! Dă-te, mă, boss! Să rezolvă. Dă jegos, cere bani și Coment. după aia Dar ce-a faci... făcut? Ce-a făcut? Ce-a făcut? Cere bani și după aia te jură. Aia faci. Mamă! Ce faci, mă? Ești. Hai. Hai. Urzura, mătii de jegos. Dă căcat ce ești, faci figuri cu burta goală, cer bani și după aia mă înjur, mă, jegosule. Cum futus luna, mătii? Dă căcat ce ești. Futus morții, mătii, să te mai prindă jegos, că-mi cer bani, căcatule, și după aia jur, mă. Așa, mă, și norocul tău. De atunci, Mario Cerșetorul nu a mai fost văzut, dar poate este într-un loc mai bun. Toată lumea să scrie condoleanțe în comentarii.